Sunteți tânări bine pregătiți și vă doriți un salariu atractiv? Acum aveți ocazia să lucrați într-o companie multinațională ce v-ar putea recompensa activitatea cu un salariu de câteva mii de euro. Peste 100 de companii de top au scos la concurs peste 2000 de locuri de muncă în cadrul celui mai mare târg de joburi din capitală. Printre angajatori se numără bănci, firme de IT, de consultanță și chiar de construcții. Un CV bine realizat, stăpânirea unei limbi străine și seriozitatea. Acestea au fost aturile cu care tinerii bucureșteni ar fi putut obține un post extrem de bine plătit într-o companie multinațională. Recrutăm studenți, tineri absolvenți, îi trainuim pentru a deveni viitori manageri. Angajatorii le promit tinerilor salarii de până la 2000 de euro, dar și perspective de avansare, însă au și pretenții de la viitorii angajați. Companiile prezente la târg sunt companii mari cu renume care investesc în personal și le oferă tinerilor fără experiență programe de practică, de training. La târgul de joburi desfășurat zilele acestea la Sala Palatului au avut căutare specialiștii IT, standurile fiind grupate la etaj, iar la parter erau organizate domeniul financiar-bancar, industrie și servicii. Majoritatea tinerilor au fost mulțumiți de ofertele și chiar de cerințele companiilor. M-au convins, singur că m-au convins. Visul tânărilor că absolvent e să lucreze într-o companie mare. Cerințele companiilor nu sunt de neatins, să spunem așa, din punct de vedere profesional. Ideea este că majoritatea impun un criteriu formal și anume recrutează studenți din anii terminali. La cea de-a doua ediție a târgului au fost prezente peste 100 dintre cele mai mari companii naționale. În cele 2 zile de prezentare au venit aproximativ 10.000 de vizitatori.